Deși am trecut de mult de vremea basmelor, îmi place să cred că însăși viața noastră e o poveste. Și nu spun acest lucru la întâmplare, ci motivat de faptul că, la un moment dat, în viața mea a apărut o zână. S-a apropiat ușor de mine și mi-a spus cu glas șoptit: avem o misiune, trebuie să luptăm cu tristețea și cu durerea. Copiii au nevoie de noi. Misiune, luptă, durere, tristețe? Nu sunau deloc bine. Fiori de teamă șerpuiau viclean pe lângă mine. M-am scuturat de gândurile negre și am început să-mi strâng arsenalul de luptă. Ecranul de protecție, laptopul, filmulețe cu mesaje pozitive, muzică bună. Zâna și-a luat cu ea cariocele care au consacrat-o și alte instrumente de colorat, căci noi trebuia să pictăm fericirea. Ajunse la locul bătăriei, spitalul, am întâlnit într-adevăr tristețe, ochișori obosiți și încercănați, lacrimi scurse pe obraji veștejiți, trupușoare slăbite, mânuțe împunse de ace de seringă. Se impuneau măsuri urgente. De pe ecran a coborât prințesa Zâmbet, din traista zânei au sărit împăratul roșu, regele verde, prințul oranj și toate culorile deschise care au început să dănțuiască înflăcărate pe foile de desen ale copiilor. Încetul cu încetul, tristețea a devenit doar o amintire. Ochișorii au început să capete sclipiri de bucurie, obrăjorii s-au îmbujorat de concentrare, mânuțele uitaseră cu totul de apăsarea nesuferită a branulelor. De lacrimi nici nu se mai punea problema, mai mult începuseră să apară zâmbete. Primul atelier s-a încheiat. Când au trecut 2 ore? Nu știm nici noi și nici copiii a răspunde la această întrebare. S-au scurs de atunci mai bine de 8 luni, timp în care, din 2 în 2 săptămâni, ne-am continuat vizitele. Am întâlnit copii mici, copii mari, fete, băieți și chiar mămici și bunici, într-un cuvânt, prieteni. Am continuat să lucrăm cu culori deschise, vii, pe fond muzical plăcut, să creăm lucruri frumoase și utile, să învățăm să fim practici, să reciclăm, dar și să ținem pasul cu evenimentele importante din viața socială. Într-un moment de introspecție mi-am făcut un bilanț. Mi-am căutat cu minuțiozitate rănile cauzate de așa zisa luptă la care pornisem. Câtă uimire! În locul rănilor pe care mă așteptam să le întâlnesc, am găsit pansamente pe cicatrici mai vechi. Vă mulțumesc vouă, copii dragi, celor care ați participat, dându-ne putere să continuăm și în special ție, fetiță sentimentală, care ne-ai mărturisit cu vocea copilului de 8 ani, dar cu minte de adult, că ți-am făcut ziua frumoasă și că ți-am risipit teama de spital. Privesc încă o dată în urmă și simt cum mă pătrunde înțelesul vorbelor străbune. Mai fericit este a da decât a lua. Încearcă și tu, prieten drag, să experimentezi bucuria dăruirii. Îți este cu putință.